Istoria și evoluția procesului de loading în jocurile video. De-a lungul istoriei jocurilor video, un cuvânt a devenit inseparabil, mai exact, loading. Pentru jucători, acest moment, uneori frustrant, uneori fascinant, a definit tranzacția între realitate și lumile virtuale. Dar de unde a pornit totul? De ce există procesul de încărcare și cum a evoluat el odată cu avansul tehnologiei? Urmăriți acest video a procesului de loading în jocurile video, de la începuturile sale modeste pe casete magnetice până la aproape dispariția sa în era modernă a SSD-urilor și a streamingului. Nașterea procesului de încărcare a jocurilor anilor 70-80. În anii 70 și începutul anilor 80, industria jocurilor video era la începuturi, fiind limitată de hardware-ul primitiv și de suporturile de stocare disponibile. Calculatoarele precum ZX Spectrum, Commodore 64 și Atari 8-bit utilizau casete magnetice pentru a stoca jocurile, un proces lent și secvențial. Spre deosebire de dispozitivele moderne, aceste casete necesitau citirea liniară a datelor, iar o singură eroare putea duce la reluarea completă a încărcării. No! God! Timpul de încărcare varia între 5 și 10 minute, timp în care jucătorii erau întâmpinați de liniile colorate pe ecran sau imagini statice, însoțite de sunete înalte și stridente produse de procesul de decodare a datelor. Deși frustrante, aceste sunete au devenit un simbol a primelor experiențe de gaming, creând o senzație unică de anticipare. În ciuda limitărilor tehnologice, dezvoltatorii au fost forțați să inoveze. Jocurile erau optimizate pentru a ocupa cât mai puțin spațiu posibil, reușind să înglobeze aventuri întregi în doar câțiva kilobits. Jocuri precum Manic Miner și Jet Set Willy au devenit clasice, în ciuda ecranelor de încărcare lungi și monotone. Epoca dischetelor. La mijlocul anilor 80, dischetele au devenit casete magnetice ca principal suport de stocare, oferind timp de acces mai rapid și o viabilitate crescută. Calculatoare precum Amiga și Atari ST foloseau dischete de 3,5 inch cu o capacitate de până la 1,44 MB. Totuși, unitățile de dischete erau încă lente, iar jocurile mai mari necesitau utilizarea mai multor dischete, ceea ce ducea la o problemă frustrantă. Jocurile precum Monkey Island solicitau frecvent introducerea de disc 2 sau disc 3, ceea ce rupea ritmul jocului. Ecranele de încărcare din această perioadă au început să includă bare de progres, animații simple sau mesaje care ofereau informații despre povestea jocului. Deși încărcarea rămânea un obstacol, aceste ecrane începeau să devină o parte integrantă a experienței de joc. Revoluția CD-ROM. Anii 90 au adus o schimbare monumentală în tehnologia jocurilor video, introducerea CD-ROM-ului. Console precum Sony PlayStation și Sega Saturn, alături de PC-uri, au adoptat acest format datorită capacității sale uriașe de stocare de 650 de MB, depășit cu mult limitele dischetelor. Deși CD-ROM-urile le-au permis dezvoltatorilor să creeze jocuri mai mari și mai detaliate, ele au introdus o nouă provocare: viteze de citire mai lente. Jucătorii se confruntau adesea cu timp de încărcare mai lungi, mai ales în titluri expansive precum Final Fantasy 7 sau Resident Evil. Resident Evil a mascat timpii de încărcare prin animații cinematice cu uși care se deschid, iar Final Fantasy 7 a folosit tranzacții line pentru a trece între scene. Aceste tehnici nu doar că ascundeau limitările tehnice, dar îmbunătățeau și imersiunea în joc. La mijlocul anilor 90 au apărut ecrane de încărcare interactive. Jocuri precum Tekken au introdus mini-jocuri Galaga care distrau jucătorii în timpul așteptării. Această inovație nu doar că reducea frustrarea, dar devenea și un punct de atracție pentru unele titluri. Hard discuri și încărcare ascunsă. Intrarea în mileniul al treilea a marcat un nou salt tehnologic odată cu introducerea hard discurilor în gaming. Consola Xbox, lansată de Microsoft în 2001, a fost printre primele care au inclus stocare internă, permițând instalarea jocurilor și reducerea drastică a timpilor de încărcare. Dezvoltatorii au început să utilizeze o tehnică numită streaming, prin care sursele jocului erau încărcate dinamic pe măsură ce jucătorul avansa prin lume. Acesta elimina necesitatea unor ecrane lungi de încărcare, dar necesita un design anten. Un joc precum Mass Effect 2007, lifturile au servit drept o mască inteligentă pentru încărcarea în fundal, fiind însoțite de dialoguri între personaje. În mod similar, The Elder Scrolls 4 Oblivion 2006 a folosit generarea procedurală pentru a încărca în timp real lumea sa vastă, arta ecranelor de încărcare. În această perioadă, ecranele de încărcare au devenit mai mult decât o necesitate, au devenit o formă de artă. Jocuri precum Skyrim 2011 includea modele 3D rotative și texte care ofereau detalii despre povestea jocului.
Între timp, jocuri precum GTA 5 au oferit montaje cinematice pentru a distra jucătorii în timpul încărcării inițiale. Revoluția SSD. În anii 2010 au marcat era unităților de stocare SSD, Solid State Drivers, care au revoluționat jocurile de video datorită vitezelor lor fulgerătoare. Spre deosebire de hard discurile tradiționale, SSD-urile pot accesa date aproape instantaneu, reducând timpii de încărcare la doar câteva secunde. Consola PlayStation 5 și Xbox Series X au fost proiectate în jurul tehnologiei SSD, permițând funcții precum fast travel aproape instantaneu și tranzacții fără întrerupere. Spider-Man Miles Morales 2020 a demonstrat aceste capacități cu timp de fast travel sub 2 secunde, iar Red Cat and Clank Rift Apart 2021 au utilizat SSD-urile pentru a trece între dimensiuni în timp real. Chiar și cu SSD-uri, complexitatea și dimensiunea jocurilor moderne înseamnă că unele încărcări rămân necesare. Dezvoltatorii se concentrează acum pe tranzacții imersive și încărcare fundal pentru a menține atenția jucătorului. Pe măsură ce tehnologia continuă să avanseze, visul eliminării complete a ecranului de încărcare pare realizabil. Serviciile de cloud gaming, precum Google Stadia și Xbox Cloud Gaming, își propun să mute procesarea pe servere de la distanță, eliminând timpii de încărcare local. Sper că v-a plăcut acest tutorial, un like și un share m-ar ajuta. Toate cele bune! Vă salut!